Salutare, bine ați venit la un nou podcast al Coaliției Natura 2000. Eu sunt George Cudor, directorul Coaliției și gazda episoadelor. Și astăzi o să vorbim cu Laura Coca din partea WWF România. Laura este jurist. Bine ai venit la podcastul Coaliției. Bine te-am găsit, George. Mulțumesc Laura, de invitație. Cu drag. Spune-mi tu, cum ai ajuns tu să lucrezi la organizație de mediu ca jurist? Există o specializare în sensul ăsta sau ai prins din mers? Am prins din mers. Da, a fost cu totul neplanificat. Deci a fost pur și simplu o poziție, un job de jurist. Tu n-aveai pasiuni pentru mediu? Eram entuziastă pentru natură, întotdeauna am fost de când mă știu, așa, nu era asta problema și, cum să zic, a fost un domeniu în care mi-aș fi dorit întotdeauna să lucrez, doar că la noi nu era foarte dezvoltat. Când am făcut eu facultatea de drept, am terminat în 2003, am făcut dreptul mediului un singur semestru și am studiat despre foci, convențiile de protecție a focilor, urșilor polari. Nu părea să aibă nicio legătură cu activitatea concretă, cu viața de zi cu zi și normal că eu am început să lucrez în bănci, am intrat în barou, am făcut și un pic de instanță și nu părea să meargă în direcția asta nici într-un caz, deși mi-aș fi dorit. Era ceva ce îmi plăcea și la un moment dat pur și simplu eram între joburi, am văzut un anunț de la WWF, recunosc că nu știam, cred că de asta o să vă și povestesc un pic despre WWF, că e o organizație foarte simpatică și poate în România nu așa de cunoscută pe cât ar merita, pentru că e un pic tehnică, în sensul că nu așa populară. Și am văzut un anunț, căutau pe cineva pentru un proiect legat de dreptul penal, de infracționalitatea cu specii sălbatice. Și cum lucrasem un pic pe dreptul penal, fusesem implicată într-un proiect legat de deșeuri electronice și deșeuri municipale, parțial un proiect european și deci cumva aveam și eu două aturi cu care să aplic la poziția asta și n-am scăpat șansa, m-am pregătit, am făcut acolo CV-ul în așa fel încât să se potrivească toată experiența mea și am început în primul rând cu cât de mult mi-aș dori să lucrez cu ei și în domeniul ăsta și am aplicat. M-au sunat și a fost foarte interesant că mi-au dat o temă, ceva legat de ordonanța 68 privind repararea prejudiciului de mediu. Și mi-au dat tema asta, era ceea ce interesa pe ei concret, adică au fost foarte deștepți și au dat de lucru candidaților. Am lucrat 2 zile, 2 nopți la tema respectivă, am făcut un tabel, am cercetat prin actele normative ale Uniunii Europene, prin jurisprudența Curții Europene. În orice caz, am făcut o treabă, am fost și eu mulțumită de ea. Și a fost cu succes, da, m-au primit. Ai atins deja un subiect fierbinte din discuțiile noastre anterioare, prejudiciul de mediu. Și chiar discutam cu Andrei și cu Mihai și cu restul despre valoarea, monetară, că de multe ori ca să poți să înțelegi un prejudiciu ajungi să spui problema în bani și îmi povesteau de niște procese în care instanțele n-au știut ce să mai zică pentru că nu știau în mod concret să evalueze prejudiciul ăsta. Păi, teoretic ar trebui să fie simplu, ar trebui să cheltuiești atâția bani, ar trebui să recuperezi de la cel care a produs prejudiciu atâția bani cât să-ți ajungă să repari mediul dar ca să-l aduci în starea în care anterioară, în starea în care a fost. Asta ar fi o chestiune directă, dar faptul că mediul a fost degradat și că s-au produs niște pagube indirecte. Astea sunt greu de cuantificat, într-adevăr. Și încearcă cineva să țină cont de ele din punct de vedere legal, juridic? E foarte la început jurisprudența în domeniul ăsta, din câte știu, chiar în cadrul unui training care s-a ținut pentru proiectul despre care o să vă povestesc un pic ăsta cu Successful Wildlife Crime Prosecution in Europe, am făcut niște traininguri cu profesioniștii, cu procurori, judecători, jandarmi, polițiști, și acolo am avut invitat un formator, un fost procuror, care a deschis chiar subiectul ăsta și a încercat să le explice. Și unul dintre subiecte a fost inclusiv ăsta, cum să reparăm prejudiciul de mediu. Și asta ziceam că jurisprudența nu e foarte avansată. Deocamdată, doar la nivelul ăsta. Pentru specii sunt niște valori pe care le dă deja guvernul
prin ordine de ministru sunt stabilite contravaloarea unui exemplar, de exemplu, de urs sau de... Da, are un preț? Da, are un preț. Adică evaluarea pe care ar plăti-o statului dacă l-ai fi vânat în mod legal. Și dacă îl braconezi, plătești oricum. Asta pe lângă amenzi penale și... Da. Amenda penală e sancțiune penală. De obicei, pentru braconaj, așa cum o să vă mai povestesc din concluzia raportului național, sancțiunea e închisoare ca principiu. Ei o dau spre minimul special, adică 6 luni în marea majoritate a cazurilor, și se înlocuiește, se dispune suspendarea executării pedepsei sub supraveghere. Deci amendă penală mai mult în cazurile de pescuit, că acolo îi prevede legea posibilitatea unei amenzi penale. La braconaj nu poți. E închisoare. O să discutăm un pic despre ideea de dreptate și justiție în cazuri de genul ăsta de braconaj. Dar dacă vrei, poți să spui un pic despre proiect, mi se pare interesant. Da. Deci proiectul despre care am început să povestesc este un proiect finanțat de Uniunea Europeană prin prin programul LIFE. E un proiect implementat în 11 țări europene și are ca perioadă din 2020 a început, deci când am fost eu pe el am fost angajată și durează până în 2023. El are ca principal scop să ofere o imagine asupra criminalității cu specii sălbatice în Europa. În scopul ăsta s-a pornit de la o colectare de date. Întâi s-a făcut o metodologie să ne punem de acord cum strângem datele și apoi fiecare țară individual a colectat date despre infracțiunile cu specii sălbatice de la el din țară. A fost ceva foarte complicat. Nu știu dacă să intru acum în detalii legate de cum am colectat datele. Poate după ce prezint pe scurt proiectul. M-ar interesa. Da, e foarte interesant. O să vă povestesc că e o aventură. Am încercat și eu un studiu de genul ăsta. Da, e foarte interesant și chiar am niște cifre care sunt așa elocvente și interesant e că se regăsesc și în celelalte țări. Deci e cumva un tipar. Așa, deci s-au colectat date, s-au făcut niște rapoarte naționale, fiecare țară a interpretat datele pe care le-a colectat, a tras niște concluzii și apoi, pe baza rapoartelor naționale, se realizează un raport european ca cumva să uniformizeze concluziile și măsurile care ar trebui luate, niște recomandări. Proiectul a avut o componentă foarte importantă de advocacy și la nivel european a fost o persoană dedicată pentru asta, pentru că în perioada asta au fost multe puncte cheie unde ar fi trebuit acționat. Se revizuiește directiva privind crimele de mediu, Environmental Crime Directive, așa, planul de acțiune privind speciile sălbatice la nivel european, deci au fost mai multe. Și la nivel național, o grămadă de oportunități legate și de revizuirea ordonanței 57 pe 2007 privind ariile protejate și speciile protejate, că se referă și la ele. Și am acționat, și noi pe mai multe planuri. Proiectul mai are și o componentă de formare, creșterea capacității profesioniștilor. Pentru asta se organizează trainingurile de care am povestit. Deci să înceapă să aibă habar de domeniul ăsta al mediului. S-a constatat, una dintre constatările permanente din toate rapoartele naționale și la nivel european s-a constatat lucrul ăsta. Toți au raportat, noi am făcut și niște interviuri structurate, semistructurate, niște focus grupuri cu specialiștii și ei au spus că una dintre problemele pe care le au este că nu există specializare. Adică un specialist de la vamă, de exemplu, sau poliția de frontieră sau un procuror nu ar putea cu greu să spună care sunt speciile protejate sau care, chiar dacă se confruntă cu un astfel de exemplar, n-ar putea să spună cum arată el sau... Dar ar fi nevoie de astfel de specialiști? Sau ar fi mare. S-ar descurca singuri în baza unor traininguri, protocoale? Deci cred că formarea e necesară pe mai multe linii. O linie ar fi cunoașterea legislației, pentru că e foarte încălcită, împărțită, împrăștiată în foarte multe acte normative, inclusiv prevederi penale pe care le regăsești în N legi, inclusiv în Ordonanța 57, acolo e un articol 33 care se referă la speciile protejate și de care n-am găsit nici măcar o infracțiune pomenindu-se sau... Pentru că nu știu oamenii. Ne rezumăm la legea 407 pe 2006 privind vânătoarea și la ordonanța 23 pe 2008 privind pescuitul. Aici, prevederile penale din aceste două legi.
sunt cel mai frecvent. Și la păduri, presupun. Partea de silvicultură n-a fost acoperită de proiect, doar specii, deci doar specii de faună. Normal, deci pe partea de silvicultură nici nu ne aventurăm să vorbim. Acolo, dacă ar fi fost să adunăm date, sunt sigură că ar fi fost copleșitoare. Adică acolo, da, într-adevăr, sunt mai multe, cred. Nu cel am puțin date. În spațiu public. Da, e foarte mediatizată problema, da. Și la ce concluzie ați ajuns? Ce arată datele? Păi, așa, ca să vă ofer doar o aromă, așa, am aflat că au fost în total, la nivel oficial, vorbim 9.000 de cazuri în perioada 2015-2020 despre care am adunat noi date și din 9.000 de cazuri, 8.300 nu au fost trimise în instanță. Deci în instanță efectiv au ajuns 606 dosare, ca să fiu mai precisă, 600 dosare. Asta înseamnă cam 7%. Vorbim de România, scuze? În România. Vorbim în România. Media europeană este de 60% de netrimitere în instanță. Deci al noastră, dacă scazi 7%, înseamnă 93%, 8.300 de dosare pentru care la parchete s-a dat clasare sau renunțare la urmărirea penală. Okay. Asta, principala problemă fiind, de ce se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că infracțiunile cu specii sălbatice sunt niște infracțiuni care se petrec în ascuns, în mijlocul pădurii, fără martori, și dovezile sunt foarte greu de adunat și probele sunt foarte greu de constituit și de conservat. Și pentru că pentru genul ăsta de infracțiune, deși s-ar putea, de exemplu, face anchetă criminalistică, expertiză criminalistică, ceea ce se și întâmplă în unele cazuri, am avut o astfel de situație, un caz de best practices. Ne-ai povestit că ajung până la genetică, da? Da, aproximativ, da. S-au colectat probe din mașina braconierului, probe de la locul faptei, s-a constatat că erau urme de sânge care au fost analizate și s-a constatat că erau de mistreț sau ce specie era în cazul respectiv și, mă rog, pe baza asta s-a construit cazul și s-a pronunțat o hotărâre de condamnare. Acum, în cazurile astea care ajung în instanță, deci dacă procurorii reușesc să constituie probe suficiente, dosarele care ajung în instanță, în ele se pronunță hotărâri de condamnare. 90% din cazuri au fost hotărâri de condamnare. Deci dosarul, dacă ajunge bine făcut, se poate pronunța o hotărâre. Și doar că hotărârile astea de condamnare au fost toate spre minimul special, în covârșitoarea lor majoritate, ceea ce e normal, dacă omul era la prima infracțiune, așa se face. Îi se dă o pedeapsă către minimul special și cu suspendarea executării pedepsei sub supraveghere. Ce am constatat așa, adică omenește vorbind, este că în majoritatea cazurilor, ca să adunăm datele astea, am citit o grămadă de hotărâri. A trebuit să trecem prin toate pentru că în datele culese sintetic, așa, nu erau date despre specii. Pe noi ne interesa și specie. Și atunci am luat la mână aproape toate hotărârile pe care le-am găsit pe site-urile astea de unde am adunat date. Și am putut să constatăm că în foarte multe din cazuri e vorba de persoane fără venituri, care aveau întreținere, poate și copii. Deci, nu știu, mi se pare că e o problemă cu multe laturi, o problemă socială aproape. Braconierii de multe ori sunt în mod tradițional, au această ocupație în mod tradițional la ei în comunitate, sunt cunoscuți și motivul pentru care nu sunt prinși este fie că există o acceptanță socială pentru această infracțiune sau o toleranță cel puțin. Și al doilea motiv este că, și aici ajungem la un punct la care cumva se concentrează activitatea noastră de advocacy, am tot avut întâlniri și cu Ministerul Public și cu Ministerul Justiției, în care să susținem că este necesar ca infracțiunea de braconaj să se afle printre cele pentru care e posibilă supravegherea tehnică. Una dintre problemele principale, cum ziceam, este că nu se pot constitui dovezi, iar supravegherea tehnică, adică să le asculte pur și simplu telefoane, să obțină un mandat de supraveghere tehnică, ar fi una dintre modalitățile prin care s-ar putea constitui probe, pentru că ei sunt cunoscuți și ei fac asta în mod constant. Nu e vorba că s-a făcut odată. Sunt foarte bine cunoscuți și prin supraveghere tehnică s-ar putea obține probe, doar că infracțiunea nu e prevăzută în codul de procedură penală, sunt numai anumite infracțiuni de anumită gravitate sau care sunt pedepsite cu peste 7 ani de închisoare.
ceea ce nu e cazul braconajului și atunci nu pot folosi metoda asta. Bun. Procurorii. Ok. E treaba sistemului legal să se ocupe și de prevenție și reabilitarea pe bune acestor situații de braconaj, de infracțiuni, E treaba sistemului judiciar să se ocupe de prevenție. Chiar una dintre întâlnirile pe care le-am avut a fost cu un reprezentant al Direcției de Prevenție a Criminalității de la Ministerul Justiției. Au zis că problemele pe care le-am semnalat noi, constatate prin raportul național, sunt probleme pe care ei le observă în legătură și cu alte infracțiuni de mediu. Deci au zis că identic, problemele sunt aceleași, inclusiv cu greutatea recuperării prejudiciului, greutatea producerii de probe, așa, și se ocupă. Se încearcă, ar trebui. Da. Okay. Dar încercarea, cum să zic, banii pe care îi pierzi în urma unor infracțiuni de genul ăsta, nu știu, poate poți să-i folosești ca să previi. Problema, după părerea mea, este că nu există o colaborare interinstituțională, interministerială, nu există un gospodar care să le știe pe toate, să zic, din mai multe laturi. Pentru că nu e suficient prevenție în sensul, nu știu, din punctul de vedere al Ministerului Justiției, probabil că înseamnă să sporești pedepsele sau pedepsele să fie exemplare, sau asta înseamnă prevenție și criminologic, dacă o iei. Nu, cred că un 1%. Pentru unul care nu are venit și așa, cred că o amendă mai mare sau mai mică, nu știu dacă face. Sau o pedeapsă cu închisoare mai mare. S-a constatat că pomeneam de criminologie, am mai discutat și cu colegii din alte țări. Ceea ce este mai efectiv în prevenție este certitudinea ta ca infractor că vei fi pedepsit. Asta te face să te abții. Nu o pedeapsă mai mare și o certitudine zero că vei fi pedepsit sau dacă vei fi prins, vei primi oricum către minimul special cu suspendare. Și asta mă duce cu gândul la altă întrebare legată de metodologie sau de studiu. Voi ați studiat cazurile care, să zicem, s-au constatat, s-au observat de către un ranger, de către un polițist, jandarm, ce-o fi. Probabil că sunt multe cazuri de braconaj care nu se constată. Categoric. Și atunci asta iar generează... Care este dimensiunea reală a criminalității, exact, de fapt. Exact. Da, noi avem date de pe la alte ONG-uri și așa, și inclusiv traficul cu specii protejate sau specii în general, specii protejate pentru că ăsta a interzis traficul internațional, iar noi am găsit 7 cazuri sau ceva de genul ăsta. Deci nu e ca și când din Ucraina sau din Rusia n-ar trece prin România specii protejate către vest sau către alte țări care sunt interesate, pentru că avem date de la trafic sau de la alte ONG-uri care se ocupă, că sunt. Deci imaginea, adică criminalitatea e mult mai largă, doar că, cum ziceam, la poliția, la vamă, poliția de frontieră, personalul de la Direcția Generală a Vămilor sau așa nu sunt pregătiți sau în orice caz se confruntă cu probleme care sunt considerate mai grave, cum ar fi trafic de persoane, trafic de droguri, Și atunci ești într-o poziție oarecum ingrată, vrei să protejezi, dar nu poți să exagerezi cu... Adică întotdeauna trebuie păstrată o proporționalitate între pedepse. Nu poți să ceri să ajungi la braconaj cu o pedepsă ca pentru omor sau pentru trafic de droguri sau pentru trafic de... Fiecare infracțiune aduce atingere unei alte valori pe care trebuie să o protejăm, dar o proporționalitate trebuie păstrată între pedepsele pentru ele. Da. Și ce specii intră în discuție? Specii protejate care s-au găsit așa pe la vamă, aproape derizoriu, adică ceva borcan cu untură de urs sau o broscuță testoasă sau, deci în astea 7 cazuri. În cazurile pe care le-am colectat noi, care nu se referă la specii neapărat protejate, noi am folosit și datele astea, deși scopul proiectului era legat de specii protejate, având în vedere că am colectat date. Dacă tot le-am adunat, am zis să folosim datele și să oferim o imagine prin comparație. E adevărat că sunt doar 7 cazuri cu specii protejate în anii ăștia, dar sunt 9.000 de cazuri, pentru că și alea pentru care s-a dat clasare sau renunțare la urmărirea penală nu înseamnă că nu există. Exact. De fapt, a existat, doar că n-au putut fi
constituite dosare suficient de bune astfel încât să țină în instanță. Pentru studiu, datele au Pentru fost studiu sunt valoroase. relevante, iar astea, cum ziceai și tu mai devreme, sunt o mică parte din partea nevăzută a criminalității cu specii sălbatice. Oricum, de multe ori, asta vreau să mai adaug, că în cele mai multe cazuri în care se pronunță hotărâri mai grave sau în care sunt descoperite, infracțiunile de braconaj sunt asociate cu atingeri aduse regimului armelor și munițiilor. Deci, Indirect, dar cazul fericit, pentru că prins că are arma ilegală. Ce mai contează? Da, exact. Asta e o infracțiune gravă și permite și supravegherea tehnică, apropo de cazurile în care s-au putut constitui dovezi și s-au ținut cont. Interesant e de văzut în timp dacă e un trend. Voi ați măsurat o singură dată, ați adunat datele și asta a fost, sau ați măsurat, nu știu, o dată la 6 luni ca să vedeți? Nu, deci am adunat datele pentru 5 ani ca să obținem un baseline și se anticipează dacă vom putea obține finanțare sau se va putea să se continue acest proiect, acest tip de proiect, astfel încât, evident, să raportezi baseline-ul la ceva și să vezi dacă activitățile tale din proiect au avut vreun impact, dar e pe durată, după cum știm, toate lucrurile astea se măsoară în timp foarte îndelungat. Și odată având datele astea, voi la VVF, ce faceți cu ele? Dincolo de, constatări. Constatați că sunt specii, atâtea infracțiuni. Da. Aveți de gând să duceți mai departe informația asta, nu știu, în politici publice? Sau... Deci, activitatea de advocacy de care vorbeam, care e o componentă majoră de advocacy în care sunt și eu implicată, noi am dus toate informațiile astea într-o formă sintetică, împreună cu alte probleme pe care le-am constatat și împreună cu recomandările pe care le-am formulat în cadrul proiectului, către factorii de decizie. Am avut întâlniri cu reprezentanții Ministerului Justiției, ai Ministerului Public, le comunicăm în toate aceste întâlniri la trainingurile care se organizează, deci către specialiști, procurori, judecători, poliții, jandarmi, am enumerat mai devreme participanții. Ele ar trebui să tragă un semnal de alarmă, cel puțin procentul ăsta de 7% al dosarelor care ajung în instanță comparativ cu numărul faptelor constatate, măcar cele care sunt, pe care le cunoaștem, ar trebui să tragă un semnal de alarmă și ar trebui ca factorii de decizie să ia măsuri. Voi le dați și sugestii? Da, le propunem, sigur. Inclusiv am avut propuneri legislative. Una dintre ele, de exemplu, a fost ca persoanele cu competențe de constatare a contravențiilor din arii protejate să aibă obligația să raporteze faptele pe care le constată sub sancțiunea legii, adică nu... Adică, nu știu, un ranger sau la ce te referi? Da, din oricine constată din cadrul administrației unei arii protejate sau și alți... Nu e by default că trebuie să raportezi nu e sub sancțiunea legii penale. Nu? Ok. Nu. Adică eu dacă văd o crimă și nu raportez crima, nu mă sancționează nimeni? Doar la infracțiunile contra vieții. Ok. Există obligația asta. În cazul celorlalte infracțiuni nu ești obligat. Adică dacă văd că împușcă cineva un urs, nu sunt obligat. În momentul ăsta nu. Da, și asta se și întâmplă. Oamenii, de cele mai multe ori, din comunitățile locale care poate aud sau văd, nu se implică în astfel de... Bine, nici nu-i poți obliga. Vorbim acum de obligativitatea asta doar de administrație. Da. Vorbim doar de obligație pentru cei care asta fac ca profesie. E competența lor să supravegheze bunăstarea speciilor din... Cu Ministerul Mediului ați lucrat în proiectul ăsta sau mai mult doar pe partea de justiție? Mai puțin, da. Interinstituțional și... Da. Mai puțin, încă n-am ajuns la Ministerul Mediului cu concluziile raportului, avem de gând să facem asta. Ce s-a făcut a fost că în cadrul grupului de lucru la care am participat pe ordonanța 57 pe 2007 privind ariile protejate, am insistat pentru incriminarea traficului cu specii protejate. Înainte de 2021 nu era incriminat ca atare, ca fiind infracțiune. Erau niște prevederi disparate în două legi colaterale, nu era incriminat ca atare în ordonanță. Și, având în vedere că era și un caz de infringement
la Comisia Europeană s-a făcut în 2021, la ultima modificare a ordonanței, s-a incriminat traficul cu specii protejate per se. Acum, de dorit ar fi, normal, o codificare a legislației de dreptul mediului, o codificare introducerea chiar în codul penal a infracțiunilor de trafic, de braconaj, ar fi un pas înainte. Acum mi-am amintit de grupul de lucru. Da. Mă gândesc că dreptul mediului nu e doar despre contravenții și infracțiuni, ci și de, nu știu, forma în care un act normativ, o lege e sau cât de ușor se poate înțelege, cât de ușor se poate aplica, care e gradul de conformare. Noi am fost împreună la grupul ăla de lucru. Pentru mine a fost o experiență inedită. Pe de o parte că am constatat că încă la noi, în România, nu e o cultură reală a dezbaterii. Deci dacă ții minte, luni de zile, fiecare o ținea cu a lui și a fost nevoie așa de un șoc. Dom'le, ce facem? Hai să lucrăm împreună aici, să vedem ce ne dorim. Da, scopul e comun. Da. Și am ajuns să fim și noi pe post de consultanți acolo, să ne aducem contribuțiile, chiar propunând articole. Și era dilema asta. Facem legea ca să ne apărăm de infractori sau o facem ca să reglementăm, să ajutăm și pe cei de bună credință? Ce părere ai? Care a fost sentimentul tău sau cum ți-ai dorit tu să fie? Da, păi cum discutam și atunci de mai multe ori, nu poți să ai în vedere întotdeauna că cineva va căuta o breșă în sistem ca să încalce legea. Legea trebuie să dispună în mod general, clar și să prescrie o conduită pe care ne-o dorim, o conduită de dorit, să zic așa, pentru oamenii de bună credință, cum ai zis și tu. Discutam concret, nu știu, când erau articole în zonele cu protecție mai strictă sau integrală, nu are importanță. Da. Nu poți să introduci orice nimic, să spui că n-ai voie să faci aia, n-ai voie să faci. Evident noi ne gândeam, uite, sunt niște comunități izolate, au nevoie să-și culeagă acolo ciuperci, fructe de pădure, că chiar departe de orice formă de civilizație. După aia, unii în direcția aia altă, păi da, stai că să vezi că or să-și facă firme, că vin și adună și vând industrial. Da, dacă vor specula dispoziția pe care tu o introduci ca să protejezi o categorie în folosul lor. Asta ce facem în situații de asta? Dar ce să facem? Că deja există această interdicție, că apropo de ce ziceam, articolul la 33 din Ordonanța 57, care are de la litera A la L, nu știu, zeci de contravenții și infracțiuni de care oamenii habar nu au. Adică dacă găsesc un cuib și îl mută mai încolo sau distrug ouăle sau lucruri care se poate întâmpla oricui trecând pe acolo, necunoscător fiind. Într-adevăr, ce poți să faci? Adică comunitățile locale trebuie protejate, cumva, cel puțin WWF, la nivel internațional, a început să promoveze cred că și-a dorit asta dintotdeauna, dar în ultimul timp, având în vedere și diverse probleme care au mai fost prin Africa și așa, lucrul comunităților locale și protejarea comunităților locale a devenit un principiu fundamental, adică aproape că se vorbește despre asta mai mult decât despre conservare sau nu mai putem vorbi de conservare fără respectarea drepturilor comunităților locale. Cred că toată coaliția e de acord. Da. Și ăsta e trendul internațional și era firesc să ajungem cu toții, o lume întreagă, la concluzia asta, pentru că nu poți să iei de la niște oameni care trăiesc acolo de sute de ani, să vii tu emancipatul și să le spui cum ar trebui protejată natura din jurul lor, pe care până la urmă ei au protejat-o de sute de ani și dacă mai există astăzi, există pentru că ei au exploatat acolo în mod tradițional, în mod sustenabil, adică fără să distrugă. Distrugerile au venit odată cu civilizația. Sunt, așa, la limită, da. În ziua de azi. Da, problema e că, adică mă gândesc, nu știu, un om care exploatează, nu mă pricep la silvicultură, dar zic așa, un om care exploatează cu căruța și cu calul să-și ia lemn cât poate să distrugă, comparativ cu o societate care exploatează în mod profesionist și exploatează cu utilaje moderne sau dacă cineva culege pentru uzul propriu fructe de pădure sau ciuperci.
Da. Cât ar putea să dăuneze unei păduri care are capacitatea de regenerare pe care o cunoaștem. Asta înseamnă să pornești de la bună credință când reglementezi. Eu așa aș vedea, evident, nu poți... Asta înseamnă că în paralel cu o lege care să fie un pic mai relaxată, trebuie să lucrezi foarte mult la comunicare, la educare. Și cei care sunt puși să protejeze legea, să facă partea lor. Adică treaba nu e a legiuitorului să blocheze orice fel de breșă. Și exact. Să nu mai poți să faci absolut nimic, astfel încât să pui în situația, cum ziceam mai devreme, cu, poate, nu știu dacă e potrivit, de exemplu, cu cuiburile de păsări sau să pui în situația omul simplu de a deveni infractor, pentru că asta faci. Dacă interzici absolut totul, pui în situația omul simplu de a deveni infractor, contravenient, pentru că face lucruri pe care le făcea de o viață, le-au făcut toți strămoșii lui. Inclusiv și se par firești. Inclusiv dacă o iei pe lângă o potecă. Da, sau dacă treci cu, nu știu, cu căruța prin râu. Sau... Da. Nu e normal, chiar nu e normal. Da, ok. Pe de altă parte, arile protejate, clar... vor fi sau îi vor forța pe unii să sacrifice din practicile lor și atunci s-a discutat și în podcast și în lege de ideea de compensație, să compensezi daunele pe care le-ar suferi printr-o restricție. De exemplu, nu mai lași să cosească în anumite perioade, nu mai lași să taie lemn, nu mai lași să... Da. Cum stăm la capitolul ăsta? La capitolul ăsta știu că stăm nu prea bine din nenumăratele discuții pe care le-am avut și între noi și cu colegii de la păduri. La nivel teoretic există, practic se acordă cu dificultate, cel puțin pe partea de silvicultură, pe partea de agricultură. Înțeleg că ele sunt mai prompte și sunt chiar persoane care beneficiază poate mai mult decât adică nu mai mult decât ar trebui, dar cumva injust. Unii consideră că e un fel de recompensă pentru lene, de exemplu, că sunt răspătiți, că nu-și posesc pajiștile și sunt mulți care chiar beneficiază de sume importante pentru a nu face ceva, să zic, mai mult decât ar fi obținut dacă ar fi cultivat, muncit pământul și așa. Nu discutăm acum oportunitatea lor, până la urmă bine că sunt, adică oportunitatea la modul că normal că întotdeauna vor fi situații pe care nu le acoperă în mod perfect sau în mod perfect just, dar ele trebuie să fie, asta e cert. Trebuie să existe o compensație pentru persoana care e proprietarul unui teren și care suferă niște restricții aduse dreptului lui de proprietate. Dar eu mă întreb ce se întâmplă cu oamenii care nu sunt în situația asta, adică nu sunt proprietari de teren, nu încasează nicio compensație. Cum ziceam mai devreme, nu știu, locuitorii unei comunități izolate care își culegeau din pădure ciuperci, fructe de pădure sau vreascuri pentru lemne sau nu știu, poate mai mult decât atât. Dar care făceau asta, fac asta de sute de ani. E un cerc vicios care... Pentru ei nu există compensație, există doar restricții și, cum ziceam, îi pui în situația să devină infractori sau măcar contravenienți. Și numai la chestiuni direct legate de natură, dar într-o arie protejată vorbești de peisaj, de patrimoniu cultural și aceleași restricții sunt și pentru clădiri, de exemplu. E un consiliu științific care spune, nu știu care parc național, trebuie să-ți faci casele cu țiglă de așa, cu lemn, cu tâmplărie, nu știu cum. Și asta vrei să zici că aduc cheltuieli suplimentare proprietarilor? Unul că nu pot să facă și oamenii vor să se dezvolte, vor să-și extindă, să crească. E o frustrare și o dorință în același timp. Uneori poate să zic că administrația nu se poate, că nu e, sau planul de urbanism, sau ce-o fi, știi, zice, nu, trebuie să faci cu materiale de genul ăsta, dar oamenii n-au bani. Și atunci ori nu-i lasă, ori fac ilegal și sunt fie, nu știu, contravenienți, fie penal și nu se rezolvă problema de fapt. Statul, uite, chiar ascultam o carte care se cheamă Ghiontul, de Nagy. E scrisă de niște persoane care au studiat efectul ghionturilor, stimulentelor pe care le poate oferi statul persoanelor pentru a face alegeri potrivite. Și se vorbește acolo despre un paternalism, adică statul
să acționeze dacă el e mai mare și mai cunoscător și are la dispoziție atâția specialiști și are la dispoziție și experiența din alte state și există comunicare și deja alte state poate sunt în alt stadiu, ar trebui să pună în practică sisteme care să îi ajute pe oameni să ia deciziile corecte sau în orice caz să le înlesnească viața și să le ofere înlocuitori pentru lucrurile de care ei sunt nevoiți să se lipsească. Nu știu, mă gândesc la problema cu lemnele. Dacă le pune oamenilor la poartă calupuri de lemne cât le trebuie pentru iarnă, de o anumită calitate pe care le consideri tu că sunt optime, economice, eficiente. Mai bine. Nu, da, decât să bani pe care nu-i poți controla, da, interdicții pe care nu le pot respecta, o piață neagră care explodează urmarea unor măsuri pe care statul le ia. Știi, interzici și căile total. Asta nu înseamnă că oamenii nu se mai ducă și atunci. Da. Poate dacă ai investi în direcția asta, evident că ar scădea infracționalitatea, dar s-ar putea să ai și de câștigat, pentru că oamenii poate nu știu care e o zonă, că nu e un panou în care zice unde e zona strict protejată sau care e specia care nu trebuie tăiată. Da. Totul pleacă de la comunicare și de la educație, părerea mea. Deci enorm de mult se poate obține dacă oamenii știu și înțeleg. Eu cred foarte mult în lucrul ăsta și ca personalitate sunt așa, deci nu poți să faci un lucru dacă nu înțelegi de ce îl faci și nu poți să respecti o interdicție dacă nu înțelegi de ce îți este interzis lucrul ăla și dacă nu împropriezi lucrul ăla, altfel nu va fi decât ceva exterior care cu prima ocazie va fi încălcată. Poate sunt eu singura care face așa, dar nu cred. Cred că marea majoritate a lumii e așa. Deci regulile trebuie explicate și trebuie și trebuie să rupi cumva niște cutume, niște comportamente care poate erau uzuale de zeci de ani și acum ar trebui să se schimbe. Da, cum mi-a aruncat gunoiul în râpă. Cu deșeuri ați avut proiecte la WWF? La WWF nu, doar sunt niște acțiuni de voluntariat privind colectarea deșeurilor în Delta Dunării. Au fost câteva acțiuni, eu sunt destul de nouă, cum ziceam, dar știu că au fost și sunt în continuare. Eu la nivelul ăsta, adică fiecare, nu știu, cred că fiecare trebuie să acționeze. Dacă te duci pe munte fără sac în care să aduni gunoiul, eu cred că nu te poți numi iubitor de natură. Adică fiecare trebuie să acționeze, dar asta e tot consecința educației și conștientizării faptului că pe lângă petul tău se adună petul altuia și pur și simplu e absurd cum să lași în urma ta așa ceva, e aberant. La oriunde te-ai duce. E absurd, e aberant, dar se întâmplă, mai ales în comunități defavorizate. Hai că la turiști aici chiar e de prost gust și evident. Ca principiu ne ferim. Dar în alte state, tu te referi la aruncarea masivă. Știu masiv. Despre ce vorbești. Păi nu știi că vorbeam... Povestea persoana acea, Lina, de la Făget, așa, zicea că deci acum se dezvoltă sau s-a aprobat plan de urbanism care a permis dezvoltarea zonei să se construiască, au făcut fose septice, se vidanjează și pleacă vidanja și varsă tot în râpa de după colțul satului, adică unde e la marginea ariei protejat. Deci asta ce poți să zici? Cum o poți rezolva? Normal, și cu o bună vigilență a gărzii de mediu, a celor care sunt puși să supravegheze respectarea legii, dar și cu un pic de educație, mai multă, nu mult. În Buzău, unde mai lucrez eu cu Geopark, oamenii chiar n-au bani, sunt niște comunități, nu vrei să-ți imagini. Și vine garda mea, o dau o amendă, ceva, dar n-au de unde să plec, nici primările. Nu plătesc, sunt tot felul de datorii, se acumulează pe acolo, însă practica nu se schimbă și... Uite, constatăm încă o dată, la nivel criminologic, că sancțiunea nu duce la scăderea ratei de încălcare a legii. Duce, foarte puțin. Trebuie un context în care trebuie să trebuie oferite mijloace facile prin care să ajuți omul să facă, cum ziceam, aceste nagiuri, ghionturi. Dacă ai la fiecare colț de stradă coș, dacă asiguri ridicarea gunoaielor
cu costuri foarte mici sau gratuit, nu știu, cu percepere din altă parte. Asumă-ți rolul ăsta paternalist, să zic, că încă n-am ajuns într-un stat în care să ne autoguvernăm, nu? Adică statul nu e pus acolo numai ca să dea reguli, ci să ofere și mijloace pentru respectarea lor. E foarte important. Asta e un exemplu banal de la care se poate pleca și le observă oricine. Deci dacă ai coșuri de gunoi din loc în loc, cu siguranță vei arunca acolo. Sau dacă ai pubele din astea de colectare selectivă, nu te doare mâna totuși. Adică la un timp eu am văzut printre cunoscuții mei. Într-o vreme eram singura care le colecta și acum sunt mult mai multe persoane în jurul meu care fac asta. Dar tot are nuanțe. Uite, de exemplu, dacă am avut o situație într-o arie protejată din Buzău, unde primarul a vrut să pună coșuri și pus, dar evident nu avea capacitatea să strângă atât de des la fluxul de turiști și asta a avut două probleme, a generat două probleme. Pe de o parte, turiștii erau foarte tentați să arunce acolo în mijlocul ariei protejate. Când ar trebui să ți-l iei cu tine acasă. Să-l iei cu tine sau să-l duci într-o zonă în care poate să ajungă mașina mai de gunoi mai ușor. Da. Veneau animale sălbatice, dărâmau coșul, chiar dacă primarul își dorea să strângă des, dar nu putea atât de des cât veneau animalele și a fost o problemă. Deci contextul în general, educația și ideea de dezvoltare durabilă și planificare trebuie să vină în sprijinul legii. Și cred că educația asta trebuie făcută pas cu pas, pornind de la nivelul la care ne aflăm noi. Nu știu, poate lumea sau alte țări au ajuns la un nivel de dezvoltare care e foarte departe de punctul de la care se pleacă la noi și atunci ar trebui făcut gradual. Poate sunt etape pe care nu poți să le sari, chiar dacă... Și dacă tot vorbim de etape și nivelul la care suntem noi, explic așa că podcastul e și un pic educativ. Sunt oameni care nu sunt juriști și se uită, ne ascultă. Ce pârghie reală are un cetățean ca să sesizeze ceva, ce ar trebui să facă când vede o posibilă nedreptate, nu știe dacă e nedreptate, legat de mediu, că vorbim totuși de mediu. Păi aici trebuie un pic distins între ce categorie de încălcare, să zic, avem. Dacă avem o încălcare pe care tu o prevezi ca fiind totuși penală, adică avem un bun simț civic, așa, dacă ai informații sau ai fost martor la un braconaj sau pescuit ilegal sau așa, aici sesizezi pur și simplu poliția, ca la orice altă, dacă ai vedea pe cineva jefui pe stradă, dai telefon la 112 și spui că sau pe calea unui denunț, pur și simplu la secția de poliție. Fiecare își cunoaște sectoristul din sat sau, mă rog, cum să mai fi chemând acum poliția locală, organele fiind datoare să se sesizeze între ele. Tu e suficient să ajungi la o persoană. Funcționează asta că uneori simt că e așa o lipsă de încredere, o teamă să raportezi ceva, să sesizezi. E posibil să existe, mai ales dacă vorbim de comunități mici în care oamenii se cunosc între ei, în care, nu știu, braconierul poate e și o persoană mai puternică și se știe eventual cu autoritățile locale și te trezești tu ca fraierul să raportezi ceea ce toată lumea știe deja dar vorbim acum la modul ideal. Dacă avem o încălcare penală, te duci la poliție. Dacă, nu știu, de exemplu, în cazuri mai sofisticate, cum am avut cazul acela de la Făget, de la Cluj, știm o persoană care s-a zbătut enorm ca să cumva să repare o nedreptate care îi se pare că s-a făcut printr-un plan de urbanism. Aici e foarte complicat. Trebuie să intervii, să fii în primul rând foarte vigilent, pentru că nu întotdeauna planurile de urbanism sau toate documentele pe care le emite un consiliu local și care te privesc pe tine ca cetățean al unei comunități, nu întotdeauna ajung la tine și atunci presupune și un pic de vigilență civică, așa, și un pic de educație, pentru că nu oricine poate că ziceai un cetățean simplu. Adevărul e că un cetățean simplu nu întotdeauna poate să facă lucrurile astea fără ajutor. Asta e o problemă. Da. Și
chiar mai să dezbat un pic cu tine, că unii poate au acces, nu știu, să facă o petiție, știu către ce instituții, alții nu au acces la... Da. Și statul zice, se spală pe mine, domnule, dreptul, e obligația cetățeanului să știe legea, să se informeze. Da, e adevărat. Ar trebui, așa cum sunt atâtea agenții, comisii, comitete pentru toate problemele care există pe lumea asta, noi vechi, inventate, așa, poate ar trebui să existe o organizație, o agenție care să ajute cetățeanul în domeniul ăsta și nu numai, în orice fel de inițiativă civică. Acum există nenumărate ONG-urile, exact, suplinesc acest rol, așa, de agenție de stat care ajută cetățeanul să se exprime și să aibă inițiativă civică, deci asta ar fi o cale, să apelezi dacă știu pe o organizație activă din zonă. Mai departe, poate să afle informațiile astea de interes public, se pot accesa ușor, se pot afla ușor. Încurajez lumea să facă asta. Păi, cum ziceam, e vorba de vigilență civică. Acum, teoretic, toate instituții ar trebui să publice pe site-ul propriu, la secțiunea informații de interes public și transparență. Da, dacă merge cineva pe site-ul unei instituții, fie că e Consiliul Local din satul, din localitatea în care locuiește, Consiliul Județean, Prefectură, peste tot, teoretic există această secțiune. Există și legea de care pomenești tu, 544, privind accesul liber la informațiile publice, în temeiul căreia orice persoană poate să solicite date de la instituție și are dreptul să îi se răspundă, iar dacă nu îi se răspunde, poate apela la justiție pentru a îi fi respectat acest drept. Și justiția obligă instituția să răspundă. Să răspundă, da. Plătește cineva pentru faptul că uneori instituțiile nu răspund sau răspund în doi peri sau răspund în doi subiect? Dacă petentul cere condamnarea instituției care n-a răspuns, teoretic o instanță ar putea pronunța și o astfel de sancțiune, să zic. Ar putea condamna instituția la niște daune pentru prejudiciu adus, dar el trebuie dovedit. Adică tu, ca petent, trebuie să dovedești că ți s-a adus un prejudiciu prin nerăspunderea, neîndeplinirea obligației de a răspunde la timp. Dar îți dai seama, deci acum eu vorbesc atât de multă teorie că mă doare și pe mine cap, da. Da, îți trebuie ca să faci o cerere în instanță. Teoretic poți să o faci singur. Practic, dacă nu ai educația necesară, ai nevoie de un avocat. Asta presupune cheltuială, deplasări, că poate în localitatea în care ești tu nu există instanță de rangul necesar, pentru că se atacă în contencios administrativ și instanțe de contencios administrativ se găsesc la instanțe mai superioare. De multe ori lumea își bagă picioarele pe românește. Da, exact, așa se întâmplă, renunță. Da, deocamdată... Și treaba asta cu transparența, ai zis tu așa relaxat, că obligația să publice pe site. Și la discuțiile cu ministerul, doamne, noi publicăm pe site. Am publicat și dacă încerci să accesezi, am și zis la o discuție, zic, dacă eu cu pregătirea mea nu pot să găsesc informația asta în 10 minute din momentul în care m-am pornit să o caut, nu putem vorbi de transparență, adică cine să găsească dacă un om care e în domeniu, are pregătire juridică și navighează pe site-ul tău și nu găsește ce-i trebuie, despre ce transparență putem să vorbim. Adică, e mimată și e păcat lucrul ăsta. Da, vorbim de un formalism care dintotdeauna a existat în ceea ce privește aparatul de stat și numai de la noi, din toate țările, e un neajuns cu care ne luptăm și deocamdată mi se pare că ONG-urile sunt raza de ar trebui lumină. Să fim noi o pârghie între societatea mai vulnerabilă și trebuie să fim în continuare și mai mult și cu cât mai mulți, cu atât mai bine și cât mai aproape de comunități. Adică face statul leneș, știi? Nu o să mai depună niciun efort să se consulte Oricum nu depune niciun efort, pentru că nu are niciun interes să își complice existența. Dacă și-a pus în cap să realizeze ceva, are interesul ca lucrul ăla să decurgă cursiv, fără imixtiuni ale... Nu că dacă și-a propus, s-a gândit și el dacă e bine sau nu și-a considerat că e bine și vrea să meargă mai departe. Dacă cineva se pune împotrivă, e ceva ce le îngreunează situația. Ce interes ar avea să susțină? E adevărat că ar avea interes în virtutea faptului că e dator să facă asta, dar, cum ziceam,
noroc. E dator să-și educe populația ca să poți să ai o dezbatere constructivă și să aibă și ei specialiști la rândul lor. Da, problema e că la nivel teoretic și la nivel înalt lucrurile poate sunt dorite, sunt creionate, sunt gândite, dar la nivel practic și la firul ierbii vorbim de primarul unei localități mici în care teoretic ar trebui să existe comunicare, decurgând din faptul că el este alesul și e mult mai comunității. Da, și ar trebui ca comunitatea să cenzureze mult prin vot. Adică sub amenințarea asta cumva. Și de-aia să există o bună înțelegere și... De-aia primarul nu o să-l certe pe cel care aruncă în râpă deșeuri ca să mai aibă un vot. Da, uite, la asta nu mă gândisem numai la aspectul pozitiv. Apropo de pârghii, vorbeam de acces liber la informații, de interes public, spre care am zis bine, sesizări. Acum mai sunt și niște instrumente moderne, cum e inspectorul pădurii. Și eram curios dacă mai există astfel de tool-uri prin care cetățeanul poate să... Eu nu am cunoștință de astfel de instrumente. Ar fi foarte faine. De exemplu, eu am o prietenă care a vrut să pornească o aplicație de la faptul că contestarea amenzilor de circulație e foarte dificilă și ar trebui să fie foarte accesibilă pentru oricine ca să se evite abuzurile din teren, din trafic. Se gândise să facă o astfel de aplicație. Deci dacă un om care nu are nicio legătură cu un mediu organizat sau cu atât mai mult noi, organizațiile de mediu, cred că ar trebui să ne gândim la astfel de mijloace prin care să ajutăm cetățenii să-și exercite drepturile și să nu depindă atât de mult de noi. Adică, cumva, făcând lucrul ăsta, îi ajut pe oameni să acționeze și singuri. Și în felul ăsta să fim mai multe voci. Pentru că tot timpul există îndoiala asta că ONG-urile au niște interese la mijloc și că de fapt nu reprezintă cu adevărat interesele oamenilor și că să-și slujesc propriile lor interese. Poate să fie adevărat, cum ziceam, legea nu e făcută nici în cazul ăsta, adică cazuri punctuale de persoane care deraiază de la scopul dorit și așa, nu înseamnă că în marea majoritate nu sunt absolut utile societății și caută cu sinceritate și cu bună credință ca lucrurile să devină mai bune până la urmă pentru toată societatea, în toată lumea. Da, frumos. Sună bine. Da, teoretic. Nu? Ar trebui să ne gândim la astfel de lucruri. Uite, cum ziceai și tu cu aplicația pentru arii protejate. Uite, oricine acum să poată, dacă are un minimă pregătire sau acces la internet, măcar să poată ști dacă se află într-o arie protejată, ce obligații și ce contravenții poate săvârși călcând în... Este halucinantă. M-am revoltat mereu pe la minister. Că nu există așa ceva. Da, deci vorbim de arii protejate, de suprafețe geografice și oamenii nu au acces nici măcar la limitele arilor protejate, la regulament, plan de management. Asta deja mai... Da. Dar iar vezi, e vorba, până la urmă te vei adresa tot unui om cu un nivel mai crescut un pic de educație. Trebuie gândite mijloace ca să ajuți... Poate să-i traducă unuia care nu se pricepe. Din zonă, că toți au copii care până la urmă, e adevărat. Și există și o grămadă de ONG-uri care au chiar birouri în zone, efectiv, care se ocupă, nu mai zic de administrațiile arilor protejate, dacă va fi fericire. Și la fel cum spuneai tu, mie ca specialist în domeniu mi-e greu să accesez uneori, să văd, nu știu, istoricul limitelor unei arii protejate. E un coșmar. De fapt, nu există date oficiale în sensul ăsta. Sunt niște date care circulă pe net și... Da, în domeniul ăsta de niș al nostru ar fi foarte, foarte util. Și ca să previi sau... Da. Nu știu, un om care nu vrea să-și cumpere un teren
își face planuri să construiască, nu știu, sau să dezvolte ceva, măcar știi din start zonarea, dacă e vreo arie protejată, ce tip de arie protejată e. Da, și ce vorbeam mai devreme de braconaj și alte contravenții pe care uneori devii contravenient fără habar neavând de lucrul ăsta. Deci, cumva, adică... Deci instrumentele astea de transparență și informare chiar ar ajuta la reducerea unor... După părerea mea, da, ar juca un rol în prevenție. Ar fi unul dintre mijloacele de prevenție. Adică pentru că contribuie inevitabil la conștientizarea, creșterea nivelului de conștientizare, că aici o arie protejată, aici nu ai voie să faci. Poate unii oameni, înțelegând lucrul ăsta, ar fi dispuși să respecte. Dacă nu știu, evident că nu ai cum să le ceri sau să aștepți de la ei respectarea regulilor. Spune-mi, ce a însemnat Uniunea Europeană și aderarea noastră din punct de vedere al legislației de mediu? Care e relația asta între ce spune UE, ce trebuie să facem noi? Da, păi, așa cum cred că știe toată lumea, preluarea acquis-ului comunitar e una dintre condițiile. Suntem obligați prin tratatele de aderare, să preluăm acquis-ul comunitar, iar directiva necesită transpunere în dreptul național, iar regulamentul e de directă aplicare. E un fel de lege? E un fel... Da, deci actele europene, ca să zic așa, o mică teorie simplistă a actelor normative europene, vorbim de directive și regulamente. În principal, astea sunt actele prin care Uniunea Europeană legislează, să folosesc așa un termen. Regulamentele sunt de directă aplicare, deci ca și o lege internă, ca orice regulament de la noi. Okay. Deci îți dai seama, noi ca cetățeni, orice regulament emis de Uniunea Europeană vreodată îți este aplicabil și ești dator să respecti. Iar dacă nu-l respecti... Chiar acolo... dacă nu e, ratificat la noi? Adică... Dar nu e nevoie de ratificare. Deci aderând la Uniunea Europeană, ai automat dreptul european devine parte din dreptul tău național, ca să mă exprim așa mai puțin. Regulamentele, clar, sunt de directă aplicare, deci nu există nicio îndoială în legătură cu asta. Directivele sunt cele care necesită transpunere în dreptul național. În cazul nostru, de exemplu, directiva Habitate, directiva Păsări, au fost transpuse în dreptul național prin ordonanța 57 privind protecția ariilor protejate și a speciilor protejate. Și de aici toate discuțiile pe care le auzim despre situații de infringement. Ce înseamnă situație de infringement? Înseamnă că statul nu a transpus în dreptul național deloc sau cum trebuie o prevedere dintr-o directivă. Poate să însemne și altceva, dar în situația de care vorbim noi acum, la asta se referă. Și atunci, de aici, ce vorbeam mai devreme, de exemplu, traficul cu specii protejate, era prevedere în directivă, nu era suficient de clar transpus în legislația națională și a fost necesară modificarea, completarea legii. Deci noi suntem obligați să respectăm legislația Uniunii Europene, fie direct regulamentele, fie directivele, e obligația statului să le transpună în dreptul național și noi să le respectăm după transpunere. Proces între OUG 57 și directiva Habitate, când sunt diferențe, unei neconcordanțe. În primul rând, deci dacă o instanță nu aplică direct directiva, deci până la dispoziții contrare aplică ordonanța, dar are drept de sesizare a Curții Europene. O instanță din România poate sesiza Curtea Europeană în caz că are nelămuriri cu privire la aplicarea... Deci doar dacă vrea instanța, nu partea din proces. Deci procedura asta de infringement e foarte transparentă. Se intră pe site-ul Uniunii Europene, e o pagină de pe site-ul lor, unde se aplică online, pur și simplu. Deci spui cine ești, ce directivă ți se pare ție că nu e transpusă corect în dreptul național sau nu se respectă în dreptul național și expui problema, indici textele de lege și ajunge direct acolo, da? Da, și exact. Și sunt datori să verifice. Da, și vei primi un răspuns. Infringementul ăsta ce înseamnă?
infringement. E o încălcare și supune statul la sancțiuni. Inclusiv pecuniare, da. Există un mecanism de sancționare a statului pentru nerespectarea dreptului comunitar și în fiecare lună am o colegă de la Bruxelles, că fiind o organizație internațională avem acces la multe informații și pot să înveți enorm și ai acces la foarte multe lucruri. Ne comunică lunar infringementurile care au fost pronunțate contra statelor pe teme de mediu. Ele sunt pe toate temele, dar pe teme de mediu lunar sunt 10, 15, adică din toate țările, nu suntem noi singuri care... Da, fiecare țară are probleme pe care fie că s-a făcut că nu observă că ar trebui să le transpună din cauza unor probleme naționale, sociale, de altă natură, economice și poate nu, cum ziceam mai devreme, uneori e un decalaj între nivelul de dezvoltare al țării și nivelul Uniunii Europene și pur și simplu nu e posibil. E greu să aplici. Da, le transpui la nivel teoretic, dar practic nu suntem acolo, pur și simplu. Da, nu știu, în unele domenii, cum e la managementul deșeurilor, nu pot să înțeleg ce atâția ani e. Păi, noi suntem deja în întârziere cu implementarea directivei. Nu sunt specialistă, că n-am mai lucrat în ultima vreme și nu mai sunt la curent așa cu ultimele noutăți, dar știu că suntem în întârziere cu implementarea fazelor, că în prima fază trebuia separată fracție uscată, fracție umedă și apoi și fracția uscată colectată separat, fracția umedă și ea separată în compost și gunoi care nu mai poate fi mai departe, iar noi suntem la faza la care nici știm foarte bine, adică nici fracție uscată, nici fracție umedă nu se colectează separat. Sau, mă rog, se încearcă, nu zic, unele asociații de proprietari au contracte cu firme de salubritate. La inițiativa lor. Da, nu pot să zic că, într-adevăr, statul amenință doar cu amenzi, după cum știm, în toate domeniile, dar deocamdată știind că nu există infrastructură și că nu au fizic posibilitatea să facă lucrul ăsta, toată lumea, deci nici amenziile eu nu cred că sunt aplicate, pentru că ar însemna ceva uriaș, adică oamenii dacă le bazi la ușă nici nu știu poate că au datoria să facă lucrul ăsta și nu cred că își permite nimeni să aplice amenzi în condiția în care nu oferă posibilitatea respectării. Adică și mai ales că oamenii văd că le vine mașina de gunoi și le ridică și fracția uscată și fracția umedă. Deci e vorba de mesajul pe care îl transmiți. Da, e contradictoriu, adică un pic de farisei. Revenim, deci avem directiva, regulamentul ăsta trebuie să știe un cetățean. Ele se publică în jurnal. Statul trebuie să respecte sau... Nu, e de directă aplicare pentru cetățeni, pentru cetățenii statului. Ele se publică ca și legile noastre, monitor oficial, există un jurnal oficial al Uniunii Europene și actele se publică în acest jurnal oficial. Toate actele sunt disponibile pe site-ul Uniunii Europene, destul de accesibil. Există chestii gen ghiduri pentru oameni, pe cum să înțeleagă o lege, practicile, infografice, chestii sau mișcări de genul ăsta prietenoase? Nu, de la cunoștința mea nu există și probabil că n-ar mai avea avocații ce să mănânce dacă... Nu, sunt un pic, acum îmi dau seama că nu e chiar așa. De exemplu, pe site-ul Consiliului Superior al Magistraturii sau al înaltei curți, nu sunt sigură, există niște ghiduri cu privire la diverse tipuri simple de acțiuni care pot fi introduse în instanță, adică îți oferă niște modele. Tot în cadrul unor proiecte europene, din câte mi-aduc aminte, am citit acolo. Deci e încearcă totuși, că e ca să reduci... dependența de profesioniști. Exact. Oricum ajungi la ele, nu cred că... Da, ajungi pentru că nu poți să pui concluzii. Nu, dar măcar ești aware de niște reguli, de niște bune practici. Adică poți fi cetățean activ mai ușor dacă statele ar dacă ți-ar pune la dispoziție, dacă ți-ar pune la dispoziție și mijloacele prin care... E nouă greu ca specialist să ne uităm într-un nou G57, nu mai zic de codul Silvic sau alte chestii. Explicitarea actelor normative, eu nu am cunoștință să existe pe undeva, poate doar așa diverse ONG-uri sau internul, instituțiile pentru angajaților sau așa, dar eu la nivel de masă n-am auzit până acum de... Doar cum sunt mesajele astea pe la televiziune, care sunt
factorii, știi, genul ăsta, bine, nu mă refer la consumul de zahăr sau așa, dar cred că sunt unele, de exemplu, violența domestică sau pe probleme mai grave, cred că există ceva. Da. Legat de circulație, că iar cred că mai există ceva. Nu e de proiect asta. Nu e de să explicitezi. Da, să aduci la, corect, da, pe înțelesul Crezi pe de parte ești gradul de conformare, dar și conștientizarea asupra. Dar bine, cum se schimbă la noi, și aici e o problemă, știi? Dinamica... Avem niște... legislații. Da, e o dinamică foarte mare și uneori radicală, știi cum s-a întâmplat în 2018 cu naționalizarea arilor protejate. Da. Când s-a preluat, s-a ridicat dreptul de administrare al ONG-urilor. Au un impact catastrofal. Lăsând la o parte munca pe care au adus-o oamenii, de fapt nu lăsând la o parte. Da, punând-o pe masă. Punând-o pe masă. Da. Munca lor, proiecte care erau în desfășurare, angajați și brusc, știi, schimb legea într-un... Păi e vorba de politică, nu ai ce să faci. Adică aparatul de stat e alcătuit din specialiști până la un nivel, dincolo de care vorbim de politică, decizii politice, interese politice, cum dorește politicul să se facă. Deci, și dacă dorește într-un fel, se face în felul respectiv. Specialiștii își spun cuvântul doar până la un punct. De asta, acum, statul e în continuare tatăl nostru și, cum zice el, așa facem. Adică... Da, hai să vedem cum zice statul. Deci am vorbit de directivă, regulament. Da. La noi umblă OUG-uri. Da, statul zice prin legi, care sunt rezultatul deliberării parlamentare și un pic mai multă analiză. Ele trec prin comisii, o procedură legislativă puțin mai laborioasă. Ce frumos vorbești. Da, am fost eu la comisii de astea. Da. Eu sunt vocea teoriei. Cum ți s-a părut? Un demnitar de acolo. Doamne, n-aveți cum să numărați voi păsărelele ca să stabilim noi cotele de vânătoare și nu știu ce. Da, păi n-avem noi cum, dar uite știi cum durau comisiile astea de mediu? Cred că 3-4 minute dezbaterile. Da. Ok, continuă. Nu, mă gândeam că, apropo de numărat, mi-am adus aminte că asta e important, că totuși se fac și pași buni. De exemplu, am auzit, știu că de anul trecut, Ministerul Mediului a pornit, ca să aduc și subiectul ăsta cu urșii și braconajul pe tapet, că de la el am plecat, au început un proiect legat de numărarea urșilor pe bază de ADN și e un proiect de 11 milioane de euro, din câte știu. Mihai e sceptic. E sceptic, ați vorbit pe tema asta. Nu l-a desființat, dar e doar sceptic. E doar sceptic. Așteptăm concluziile. Apropo că nu putem număra păsărele, dar putem număra urșii. Nu, putem număra și păsările. Da. Dacă îmi trebuie un specialist, sunt metodologii, adică vreau să zic că asta la nivelul de dezbatere în structurile astea și arată cât de important e să mergem la vot și să alegem oameni competenți. Da, mi-am adus aminte de o replică, nu mai știu dacă dintr-o carte sau dintr-un film, mai probabil dintr-un film, că n-am mai citit de mult, zice că dacă vrei să continui să mănânci sau să respecti legea, să nu fii niciodată martor la cum se gătește și la cum se face o lege. Deci dacă ești martor la cum se face o lege, cum ziceai și tu, respectul față de ea îți scade drastic, pentru că observi că până la urmă sunt niște oameni care își pun pe hârtie propriile interese în cele mai multe cazuri și evident că dinamica asta e dată și de faptul că se schimbă persoanele și se schimbă și interesele. Exact. E foarte vizibil pentru cineva care monitorizează un pic, că și noi știm foarte bine lucrul ăsta. La legea vânătorii nu mai zic cu câte modificări și propuneri de modificări ne-am confruntat, care serveau efectiv niște interese punctuale pe care noi le știam. E derizoriu uneori, dar mă rog, să zicem, legea e un pic mai... ar trebui să fie un pic mai elaborată. Apoi vin ordonanțele de guvern pe care are dreptul să le emită guvernul în implementarea... Există ordonanțe simple și ordonanțe de urgență? Sau? Există, ordonanțe simple și ordonanțe de urgență. Ordonanțele de urgență se emit în perioada de vacanță parlamentară, când nu se pot emite legi și sunt pe domenii... În teorie. În teorie, da.
Sunt pe domenii punctuale prevăzute în Constituție. Constituția zice care anume domenii fac exclusiv subiectul unei legi organice, unei legi ordinare, a unei ordonanțe de urgență. Deci, teoretic, nu poți legifera printr-o ordonanță în domeniul securității naționale sau care fac obiectul unei legi organice, să zic, sau modificări la legile justiției. Mai ai dat bloc aici, erau 404. Eu am sentimentul că se reglementează prin orice, da. Nu, teoretic nu. Teoretic, dar practic? Ce se întâmplă? Nu, practic nu poți. Okay. Nu, ar trebui, adică ar trebui atacată pentru neconstituțional o astfel de lege și probabil că se și întâmplă, dar oricum orice ordonanță apoi face obiectul aprobării în Parlament printr-o lege și deci atunci o ordonanță respectivă devine la rândul ei este lege? Aprobată printr-o lege și devine lege, să zic așa, oarecum, indirect. Deci o lege, ordonanțe și hotărâri de guvern. Există? A dat cineva așa ceva? Da, există ordonanțe simple, dar nu foarte multe. Nu. Așa, și acum hotărâri de guvern, N-am văzut așa multe. Da, și hotărâri de guvern, pentru că preferă să folosească hotărârile de guvern, cred. Deci, practic, astea sunt instrumentele de lucru ale unui guvern. Tu ești la cârmele țării și ca să îți traduci politica în practică, dai niște ordine. Și care e diferența între o hotărâre de guvern și o UG? Păi, procedura e diferită, nu necesită... Tot așa, domeniul de reglementare e diferit și procedura de emitere e diferită. E mai simplu, adică se folosesc în mod curent pentru acoperirea activității curente a guvernului. Așa își traduce el ordinele. Deci dacă vorbim de un ordin de ministru la nivel de minister, așa când guvernul e hotărâre de guvern. Da. Deci sunt o bucătărie internă a executivului. Așa dă ordine executivul prin hotărâri de guvern și ordine de ministru. Unele ordine pot fi comune, de exemplu, dacă sunt, cum erau înainte, ordine comune ale, și acum, ordine comune ale Ministerului Agriculturii și ale Ministerului Mediu, în cazul nostru. De exemplu, dacă reglementezi o situație cum ar fi cea a compensațiilor, care privește și Ministerul Agriculturii și Ministerul Mediului. Da. Și mergând mai spre cetățean, ajungem la Consiliul Local, da? La hotărârile organelor locale. Unde, teoretic, am înțeles că poate participa orice cetățean. Trebuie să solicite lucrul ăsta și poate participa. Da, așa știu și eu. Dar, bine, nu... Adică se poate ajunge și la o sabotare a, cum să zic, a modului de lucru. Nu trebuie exagerat nici cu chestiile astea, adică nu văd folosul participării publice la toate ședințele unui Consiliu Local sau ceva de genul ăsta. Dar, cum ziceam, o vigilență civică se cere, adică să fii la curent cu ce se întâmplă la tine în comunitate, la tine în localitate și să te intereseze. Partea bună e că, nu știu, am observat că oamenii sunt activi. Dacă vezi un anunț pe gardul unui părculeț de joacă unde zice că peste 3 luni acolo se intenționează ridicarea unui bloc, am văzut situația asta, oamenii se implică. Au început să-și facă grupuri exact. Comunitare. Tot. Da. Dar vezi că asta tot sunt favorizați de genul ăsta de acțiune tot persoanele care au acces. Da. Nu știu, probabil că încetul cu încetul se vor stinge și la noi genul de comunități tradiționale care nu, fără cunoștințe, fără informații, fără deja satele izolate sunt pustii, nu pustite, că nu le-a pustit nimeni, sunt pustii, oamenii sunt plecați, populația îmbătrânită, se vor duce și ei și nu știm ce va fi în loc. Da, într-adevăr. În schimb, la cei cu acces la toate sistemele astea de social media, și ei au de lucru, mai ales la partea de informare în domeniu. Adică noi avem multe drame în România, numai pentru că oamenii sunt sensibili și nu investigează problema mai profund la păduri, știi? Dom'le, se taie pădurile, dar nu se duc mai departe să vadă dacă se exploatează de cal, ce impact are pentru economie, când se regenerează pădurea, dacă e voie să tai sau nu într-o arie protejată, în ce zonă, știi? Adică
Da, încă e multă asta superficialitate în unele domenii. e adevărat. Asta cred că mai bine cu cineva la păduri trebuie discutată, că sunt atâtea... Am discutat Da, sunt situații concrete și pe care le cunosc foarte bine și așa. Eu ce pot să zic pe problema braconajului la care mă tot întorc și a vânatului ilegal, problema e că acțiunea licită seamănă foarte mult cu cea ilicită, adică acțiunea legală seamănă cu cea ilegală și oamenii nu pot întotdeauna să știe, adică cum ziceai și tu că vezi pe cineva împușcând un urs, nu poți să bagi mâna în foc că braconează. Da. Urs, da, mă rog, că e specie protejată, dar dacă vezi altfel de acțiune, nu știi dacă e ilegală sau nu e ilegală, dacă omul ăla e braconier sau nu, nu te duci tu să-i ceri autorizația sau... De asta e foarte dificil de monitorizat și de descoperit și de sancționat. Da. Și iar era important să știi, să se ducă un proces până la capăt ca să știi cauzele acelei infracțiuni sau contravenții. Adică ce a condus, o constați în primă fază, dar după investigație dai seama, domne, nu știu, la urs a fost pusă viața în pericol, a umblat beat prin bârlogul ursului. Bine, analiza asta de la caz la caz o face instanța pentru a pronunța hotărârea de condamnare sau, mă rog, să țină cont de unele circunstanțe. Puține care ajung în instanță, nu știi concret ce problemă ai. Deci oricum nu se sintetizează, din păcate. Uite, asta e o idee bună pentru viitor, așa, să cumva să colectezi, să faci o colecție de probleme sociale care au stat la baza săvârșirii infracțiunii. Asta e un fel de analiză criminologică și e foarte interesant. N-a făcut obiectul proiectului Swipe, dar e foarte interesant de făcut. Dar se știe așa ca principiu, în principal sărăcia și lipsa de educație. Adică pentru că nu pot obține... Da, lipsa de educație, dacă nu au altă profesie, nu pot obține venituri în alt fel, li se pare cel mai puțin periculos, cel mai puțin dăunător ceea ce fac, adică decât să fure sau să jefuiască sau să dea în cap cuiva, îi zic că fac ceea ce, până la urmă, acum câteva sute de ani era o acțiune legală, adică poate au și puștile moștenite de la bunici, care erau vânători, sau poate a rămas o cutumă, nu mai sunt săraci unii și a rămas o practică aiurea, că din asta... să e culegi, de văzut. Ce plante care acum știi că sunt, sau nu știi că sunt amenințate sau vulnerabile. Da. Da, păi revenim la aceeași problemă. Oamenilor trebuie să li se spună și să li se explice mai mult decât să li se spună. Să li se explice într-o formă cât mai prietenoasă și, nu știu, poate cumva și să le arăți unde s-ar ajunge genul ăla de filme, cum să zic, motivaționale, dar pe negativ. Adică chiar cum ar arăta o lume, să ne imaginăm cum ar arăta o lume în care n-ar mai exista aia, v-ar plăcea, adică pentru voi, pentru copiii voștri. Vorbim de niște lucruri atât de mici, cum ar fi polenizatorii sau... Dacă nu mai există viață. E incredibil ce rol important poate să joace niște ființe atât de mici și când acționează, omul nu se gândește la efectele faptelor lui pe termen atât de lung. De multe ori nu anticipezi că rupând sau, nu știu, aruncând ceva, perturbi lanțuri întregi de procese. Da, nu se gândesc. Și atunci cel mai important lucru ar fi să le spui, ca măcar dacă o face să-și asume răspunderea pentru asta. La WWF alte proiecte urmează sau mai aveți? La WWF se acționează pe 3 categorii. Sunt 3 echipe care lucrează pe partea de păduri, unde sunt foarte activi colegii, dar nu sunt eu foarte la curent cu activitatea lor. Pe partea de ape dulci, tot așa, se face reconstrucție ecologică de-a lungul Dunării pentru refacerea zonelor umede. Și pe partea de specii sălbatice, unde a fost și proiectul ăsta referitor la criminalitate cu specii. O altă componentă foarte importantă e cea legată de conectivitate. Acolo știu că de-a lungul timpului au tot fost proiecte și se va continua finanțarea pe partea de conectivitate pentru că e esențială. Adică degeaba ai
arii protejate dacă ele nu sunt conectate prin coridoare ecologice. E esențial, adică un urs circulă sute de kilometri într-o zi, te miri că ai conflicte cu... Da, nu se uită la limitele ariei protejate și atunci dacă tu îi fragmentezi habitatul și îți pui în calea lui pe unde ar trece și el fără să deranjeze pe nimeni, îți pui construcție sau ce spui acolo, sau dacă pui, fă niște pasaje. Ăsta e scopul. Și atunci ajungem la subiectul celebru cu organizațiile care stau în calea dezvoltării. Stau în calea dezvoltării, da. Din câte știu, WWF a avut o abordare constructivă, adică tot timpul să se identifice soluții ca să se facă și una și să se păstreze și alta. Adică lasă loc și animalului să treacă. Până la urmă, tu te duci peste el, nu vine el peste tine. După aia te miri că ai conflict om-animal. Păi, normal. Da, și sunt mai multe proiecte. Save Green, Connect Green și o să mai fie și pe viitor proiecte legate de conectivitate în care s-au identificat fizic aceste coridoare, monitorizând, studiind în teren pe unde se întâmplă aceste treceri și ca să le aduci la cunoștința autorităților, să lucra cu autoritățile care se ocupă de dezvoltarea infrastructurii. Au existat grupuri de lucru, dialoguri, n-am fost direct implicată, dar pe viitor o să fiu și o să mai povestesc dacă mai avem ocazia, da. Să înțeleg că rămâi o vreme în zona asta, în domeniul ăsta. Da, mi-aș dori, că chiar, adică... Sau te duci la vreo firmă mare de avocatură? Nici într-un caz. Nu mă duc, pentru că am avut ocazia să văd cum este. Mi se pare că mediul ONG mi oferă ceva ce nu poți să ai în multe locuri. Puțin sens pentru ceea ce faci, adică vezi așa un pic de ce muncești, exact. Chiar dacă destul de greu vezi rezultatele, dar măcar e o valoare, pentru mine e valoroasă natura, e ceva foarte important. Deci asta te motivează. Da, și WWF în particular așa oferă un mediu în care poți să înveți foarte multe, cum am tot zis și mă tot repet, și un mediu foarte dinamic și destul de flexibil. Asta e foarte important de asemenea pentru mine, așa, să ai un pic de libertate de mișcare ca să simți că ceea ce faci că vrei. Mi se pare că asta îl motivează foarte mult pe un om. Și creativ în astfel de proiecte. Că da, ai opțiuni. Vii cu propuneri, trebuie să gândești propunerile alea. Ai foarte multe opțiuni și... Monoton nu e, sigur. Nu e deloc. E foarte interesant și aș recomanda oricui. După facultate ai avut vreo dorință să fii magistrat? Te gândi și la... M-am gândit, nu după facultate. După facultate mi-am dorit numai să fiu avocat. Asta mi-am dorit, că și pe civil, comercial, eram foarte... cu picioarele pe pământ, așa că, domnule, trebuie să îți câștigi existența din ceva, nu poți să visezi prea mulți cai verzi pe pereți. Și am avut o perioadă în care m-a tentat și magistratura, dar, mă rog, n-a ieșit, să zic. Asta am încercat. Cursul. Da, am încercat, dar n-a fost să fie. Cred că poate nu eram potrivită, am încredere în mesajele pe care le trimite. Da, un rol super fain aici în WWF și în coaliție. Mă bucur că spui asta, că și mie mi se pare că e un mediu de creștere extraordinar, deci atâta lucru cât am învățat din întâlnirea cu voi, cu faptul că se adună specialiști de la alte ONG-uri din diverse domenii și că se confruntă idei, păreri, e extraordinar, e un mediu de creștere și faptul că fantastic. Ajungem să ducem experiența specialistilor și munca lor de 10 de ani, să ne mai luptăm noi prin spate, prin umbră, pe la minister, pe la legi. Da, e incredibil și există totuși. Eu sesizez cu încetul, că sunt prea de puțin timp să zic asta, dar observ totuși că există o deschidere în sensul că acolo unde ei poate simt că nu stăpânesc foarte bine subiectul sau că nimeni nu le știe pe toate. Atunci, și în afară de asta, că noi avem resurse și timp ca să studiem foarte în profunzime anumite probleme. De exemplu, chestiunea asta cu conectivitatea, rezultatul unuia dintre proiecte a fost realizarea unui normativ de conținut pentru un ordin de ministru care să reglementeze problema coridoarelor ecologice.
s-a lucrat la asta ani de zile, mulți oameni, s-a colaborat, ar fi fost foarte greu pentru o autoritate publică care încă nu are capacitate suficientă și ca să nu mai vorbim de Agenția Națională a Ariilor Protejate, care sigur nu are capacitate suficientă ca să facă, poate lucrul ăsta ar fi fost de competența ei, nu? Și dacă vine cineva și ți le oferă pe tavă, mă gândesc că nu știu, ar fi aberant să le refuzi. Evident, da. Uite că se întâmplă. Dar, uite, cu ajutorul vostru am avut și rolul ăsta de watchdog, noi, coaliția. Am stat și cu ochii pe ei, am și reacționat. Uneori e foarte greu să reacționezi, nu știu, dacă ai 10 zile perioadă în care să analizezi ceva și să vii cu propuneri coerente, să faci studii, n-ai timp. Deci Da, uneori chiar și dacă suntem așa de mulți și știm așa de multe, uneori, într-adevăr, nu ne putem mobiliza suficient de repede ca să... Și să le acoperi pe toate, pur și simplu. Exact. Fiecare e implicat și la organizația lui cu diverse lucruri față de care e dator. Și fiind profesioniști, mulți vor să iasă cu un fundament științific în spate. Da. Cel puțin un fundament științific pentru propuneri. Da, că nu e vorba doar de a contesta, e vorba de a veni și cu propuneri concrete. Inclusiv am observat la Ministerul Mediului, solicitarea e bun, vreți, dar ziceți exact cum vreți să sune. Adică și aici cumva văd și rolul meu și mă bucur că sunt. Că nu e ușor pentru oricine să formuleze o propunere de ideal ar fi text de lege. Într-un stat super fain, să vii să spui problema și să găsească ei soluțiile. Da, vezi că nu e așa. Da. Dar uite că cu eforturile astea mi se pare că suntem o voce. Adică să știi că da. A fost drăguț la ultima întâlnire cu Ministerul. Eu n-am reușit să-mi pun acolo pe nume de la ce organizație sunt și a fost și Cristi Pap de la WWF și când ne-a prezentat doamna director al Direcției de Biodiversitate, zice, doamna Laura Coca de la Natura 2000, Coaliția Natura 2000. Zic, wow, ce fain, mă identifică cu coaliția. M-am bucurat. Foarte frumos. Laura, îți mulțumesc. Nu știu dacă mai ai de povestit ceva. Mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut și mie foarte mult. Probabil că după ce o să plec de aici o să-mi vin 100 de idei despre ce aș fi putut să spun mai interesant și mai de folos pentru cine ascultă. Deocamdată atât a ieșit și dacă o mai fi, da. Îți mai povestesc ție și mai aduci tu în discuție la alte podcasturi. Mulțumesc de invitație. Mi-a făcut mare plăcere discuția. Mersi și eu.